Bună ziua, bine ai venit în bucătăria mea, mă numesc Rodica, îți propun astăzi să pregătim o delicioasă prăjitură cu foi de napolitană. Pentru asta am pregătit jumătate din cantitatea din care am făcut eu data trecută cealaltă. Am înjumătățit pentru că este prea greu, doar pentru sărbători merită să faci așa o cantitate mare. Pentru asta am pregătit 4 albușuri, jumătate din cantitatea de zahăr de 250 de grame de zahăr praf, adică 125. Am mai pregătit sare, o jumătate de lingură de făină și 130 de grame eu am pus, dar în rețeta originală sunt 250. Eu am încercat să fac cam jumătate. O să avem și cremă, dar să începem mai întâi cu foile. Am pregătit 4 foi de napolitană. Eu am foi din alea mari, dar le-am tăiat în jumătate. Cu un cuțit mare merge foarte ușor. Hai să începem. Am separat ouăle, 4 albușuri. Pun un pic de sare și mixez până devine o spumă tare încât poți să întorci castronul cu ea. Uite, așa este gata. Pot să întorc castronul. Așa, să-ți arat. Uite, nu cade. De acum am să pun o linguriță de suc de lămâie, o linguriță de cafea. Sucul de lămâie ajută spuma să devină mai fermă. Și voi începe cu zahărul vanilat să-l pun, care în prealabil l-am cernut. Zahărul vanilat de obicei mai are și cocoloașe și mai știu eu ce. Acum, pentru că zahărul vanilat este așa de fin, dau viteza la mixer mai mică și încep să pun din zahăr. Așa, încet, câte o lingură și mixez încet până ce încorporez tot zahărul. Am încorporat tot zahărul și acum am mărit viteza ca să ajut să se topească zahărul. În această perioadă am să pun și făina, o jumătate de lingură de făină. Eu zic că este destul de bine. N-a durat mult. Scoatem mixerul. Și cu o lingură punem nuca. Nuca măcinată. Eu am aici și nucă prăjită. Am prăjit-o și am măcinat-o, că dă un gust mai bun. Această prăjitură se numește pariziana și este foarte bună cu foi de napolitană și cu nucă. Amestecăm. Poți să pui mai multă nucă încât să acoperi o arie mai mare. Când am început să pun nuca, am pornit și cuptorul ca să se încălzească. Așa cum am spus, avem 4 foi de napolitană pe care o să punem această delicioasă spumă. Spumă cu nucă.
ultima foaie, a patra foaie, o să rămână să punem deasupra. Așa, acum am verificat tot și voi lua cu paleta, pun o paletă pe o foaie, următoarea paletă pe următoarea, până ce pun tot. Așa. După care voi întinde toată compoziția pe foi. O să fie destul de bogată. Iar acum încep să întind pe toată foaia până în margine. Uite, eu am lipit foile una de alta ca să pot să dau până în margine. Acum o să pun așa pe tavă cu hârtie. Le pun pe toate 3 în cuptor. Le voi lua încet, frumos, să nu se rupă, pentru că sunt destul de delicate. Îmi folosesc toate tăvile. Nu este obligatoriu să faci așa ca mine. Poți să le pui pe rând. La 160 pentru 6-7 minute. Când încep să se coloreze, uite, pe o tavă de pizza și pe celelalte două. Dar te uiți la fiecare tavă să nu se coloreze. Cea de sus îți va arăta că este cald și atunci, eventual, după 10 minute, le scoți și te uiți cum arată și le pui pe rând. Uite cum sunt ale mele, acum le-am scos din cuptor. Dacă după 5 minute vezi că se colorează, depinde ce cuptor ai, vezi că se colorează prea tare, reduci temperatura. Le poți lăsa și la 110-120 de grade, la fel ca pe o bezea. La mine, după 5 minute, am scos stăvile și le-am inversat. Ceaful jos am pus sus și invers. În 10 minute, 12 minute totul a fost gata. Uite cum arată. Și vom începe acum cu crema. Am pregătit o grăticioară cu apă pe plita mea și cele 4 gălbenușuri rămase de la ouă. Avem tot așa jumătate din cantitatea care era pentru cealaltă mare. Eu am pus aici 125 de grame de zahăr praf, care trebuie să-l amestecăm cu gălbenușul. Dar eu îl mixez, pentru că mie mi este mai ușor. Pun un strop de sare pe gălbenușuri, pentru că așa e bine dulcele să aibă și un pic. Și un zahăr vanilat. Poți să folosești de care vrei. Eu nu... Mie mi-ajunge care este. Încet, cu un mixer încet, câte o lingură de zahăr, pentru că, așa cum am spus, este fin și merge sare din castron dacă mixăm tare. Încă nu am pus apa să fiarbă. Mai întâi vreau să încorporez zahărul în gălbenușuri. Untul, tot așa jumătate din cantitate, 300 este cantitatea întreagă, am pus 150 de grame. La temperatura camerei
Dar după ce facem crema și o lăsăm la răcit, începem să mixăm untul, el să fie făcut spumă și atunci le incorporăm. Eu folosesc mixerul la cremă, nu folosesc bătător. Am folosit destui ani bătătorul pe abur, că toată m-am aburit. Încet. După ce încorporezi câte o lingură, poți să-l dai un pic mai tare ca el să se topească, să te ajute să fie mai fluid, să mai poți să pui și celălalt zahăr. Și tot așa facem până ce îl încorporăm. Uite, eu am incorporat tot zahărul, dar am dat drumul și la plită să-mi încălzească apa. Vreau să-ți spun că eu am castron de sticlă, dar este de Pirex. Dacă nu ai de Pirex, care sunt rezistente la călduri, atunci îți recomand să folosești o crăticioară sau unul de metal. Stăm aici și mixăm până când se deschide la culoare și se îngroașă. Încă trebuie să se topească zahărul. Ai să vezi ce frumoasă o să fie. Nu merită să folosești bătătorul ca să te afumi. Trebuie să pui întotdeauna un strop de apă în cratiță la bai marin. Uite ce frumos fierbe la mine, îl dau mai încet. Trebuie să fiarbă încet, nu tare, ca să-mi facă o papară. Fierbe, la cât de încet poți să-l dai, dar totuși să-ți iasă abur. După ce zahărul a fost încorporat, merge foarte repede. Uite ce frumoasă e. S-a topit și zahărul. Nu știu dacă am stat 4 minute, pentru că dacă faci cu mixerul, zahărul se topește mult mai repede. Eu o pot lua acum de pe foc. Opresc focul. Mai mixez un pic. Uite ce frumos arată. Uite. Stai că nu vezi. Uite. E frumoasă. Acum trebuie să o lăsăm la răcit. În mod normal ar trebui să pui un nylon peste și să o lași la răcit. Eu totdeauna am preferat să mai amestec, să se răcească crema, pentru că o fac mai delicată, mai fină. Dar o lăsăm la răcit. Și între timp batem untul spumă. La mine s-a răcit crema. Hai să-ți arăt. Uite cum este. Uite ce frumoasă e. Și am ținut-o pe foc foarte puțin, pentru că așa e mai bine. Acum l-am făcut untul spumă și încerc să-l încorporez. Nu pun mult odată. Îl încorporez în cremă, dar mixez. Tot așa fac până ce încorporez tot untul. Am incorporat tot untul aici. Să mai dau un pic pe margine. Și am pregătit și foile lângă mine. Putem să începem să umplem. Arată foarte bine crema. Este foarte bună. Este cremă fiartă. Rezistă mai mult. Îți mulțumesc că stai alături de mine. Îți mulțumesc că te uiți la rețetele mele. Îți doresc multă sănătate, multe realizări și tot ce-ți dorești să se împlinească. Hai să umplem acum. Noi avem 3 foi, trebuie să împărțim crema
în 3. Așa după cum putem. Eu am pus-o pe o tavă de pizza. S-au răcit și foile. S-au întors un pic, dar nu-i problemă. Punem cealaltă foaie peste. Mă scuzi. Am împărțit cât am putut. Este un deliciu. Am uns și cea de-a 3-a foaie. A rămas cremă destul de generos. Am pus pe fiecare destul de multă cremă. Acum acopăr cu cea de-a 4-a foaie. Încerc să le poziționez bine, așa cum am spus. Eu le-am tăiat din foi mari. Am făcut foi mici. Dacă găsești la magazin foi mici, atunci le cumperi pe alea, nu-i nicio problemă. Și câteva ore vom pune greutate. Eu am o greutate, un tocător, peste și le lași undeva la rece. Nu trebuie mult, 2-3 ore ca să ele să se îndrepte și să-și revină. Așa arată prăjitura mea cu foi de napolitană și cu cremă fiartă. Îți doresc mult succes, multă sănătate și dacă îți plac rețetele mele, te rog să te abonezi la canalul meu de YouTube, care este gratuit, Wonderful Grandma, și aștept, dacă se poate, să-mi pui și mie poze cum ai reușit, să-mi spui și mie dacă îți place această prăjitură. Este foarte ușor de făcut și nu toată lumea este bucuroasă. Eu când am făcut porția asta mare, am dat și la vecini și la prieteni și toată lumea a zis: "Oh, ce frumoasă este, cu bezia, cu nucă, cu cremă fiartă, e nemaipomenit de bună." Toate cele bune!